ești o bagă. Salome, eu sunt Smati și ce credeți că eu o să fac azi? Cum să devii un cocalar. Da, deci, o să începem chiar în acest moment. Da, bă, mâncați-și gura voastră, mâncavaș. Bă, no, ca să fiți cocalar ca mine, no, trebuie să aveți Florin Salamă, mă. Și să scrieți cu Z, cu și toate felurile. No, hai să scriem Florin Salam. Așa, trebuie să ascultați slama. Da, Florin Salam download oh, da, mă, voi și mâncați gura voastră, trebuie să luați Ragaedon și să vă uitați mai pe paliți. Doamne Dumnezeule, da, downloadați acest fișier și puneți la maxim, mă. O temă, hai să ascultăm, mâncați-și gura voastră. O să vedeți voi că trebuie să asculti la maxim, mă. Așa, după aceea intrați pe Metin, mâncați gura voastră. O să vă las să vă delectați, mă. Vă rog, ascultați-am, să vedeți și trebuie să fiți Ragaedon, mă. Mă, să fiți voi cei mai tari mâncavari. Bă! Da, mă, da. Da, mă, bă, dar trebuie să fiți buni, mă. Asta e multe, frate. Mâncavari gura ta. Salam, Ragaedon, salam. Și ne ducem mâncavar. Da, bă, vedeți, mă, frate, câți fraieri, mă, mâncavar gura voastră. Băi, și amu, vă duceți, băi, mușcați, mă, din ei. Ia, ce vrea asta? Ce vrea? Să scrieți, frate, dacă boss, mă. Abeirabam, apararabam, apararabam. Băi, și vedeți, frate, că nu luați nimic. Da, așa să face treaba, mâncavar gura, da. Da, lume, acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Să știți, asta a fost un pamflet. Eu nu sunt analfabet, nu sunt manelist. Și acel Metin mi l-a dat, contul mi l-a dat un prieten și am băgat să pun și așa un episod special. Dar chiar a fost un episod mai special. Dacă nu v-a plăcut, să zicem că nu-mi pasă. Da. Eu am vrut să vă fac să
să râdeți foarte mult. Și o să mai fac genul de aceste videoclipuri. Pare rău, nu o să fac. Nu Florin Săla. Da, ați văzut? Ne-a apărut și o prințesă în joc și noi am scris K.E. Faki. Ok, eu am fost Mati, acesta a fost căcatul de azi. Sper că v-a plăcut, like, subscribe și poate share. Ok, am fost. Bye, bye, bye.